Bună seara la Omul de lângă. Mai bine de un deceniu revenim adesea la istoria scrisă de o femeie legendară, om exemplar care a ales să trăiască după propriile alegeri. A avut puterea să ia decizii curajoase. A știut să păstreze în viața ei iubirea și s-a sacrificat fără regrete pentru tot ceea ce înseamnă neam, istorie și limba română. Alături a fost familia și cea mai bună prietenă, cel mai mare confident, etalonul vieții ei, mama. Omul de lângă Doina Aldea Teodorovici, Eugenia Marin. Doina a adus moda în scenă. Haide, haide, tot așa, ești al meu și sunt a ta. Roza e fină. Dacă este un om în sală, să știi că asta e mămica mea. El frunzelor și florilor începe a le cânta, când încă soarele voios, pe cer albastru luminos. Și nu s-a întâmplat, te rog să nu plângi. Și cuvintele acelea noi ne-am despărțit. Am încercat atâta să zâmbesc, cu vragea ochilor să te cuceresc, dar tu rămâi întotdeauna sincer, iar inima ți ca un lac de fier. Ce groaznic e dragostea. În anul 1958, la 15 noiembrie, la o maternitate din Chișinău, se naște Doina Marin, fiica jurnalistului Gheorghe Marin și a profesoarei de limbă și literatură română Eugenia Marin. A fost un copil extraordinar de așteptat, nemaipomenit de așteptat. Am născut-o exact la 12 noaptea, când băteau curanții. A doua zi la 12 a venit soțul cu toți prietenii lui. Au luat-o și au dus-o la geam. Ea a deschis, știți ce ochi mari avea, a deschis ochii, s-a uitat la toți în roată și s-a oprit la taică-s-o. La doar 6 ani, Doina are preocupări și interese diverse. Afișează o personalitate puternică și nu încetează să-i surprindă pe cei din jur. Îi plăcea să experimenteze la bucătărie, citea, îi plăcea să coacă dulciuri. Și mi-aduc aminte că a citit, avea vreo 6 anișori, a citit Pe piciorat lung. Și acolo erau niște prăjituri, biscuiți, utopleniki se numeau. Ea a citit, i-a plăcut, noi venim acasă, un fum pe coridor și noi spunem, iar e Vasic, vecinul îi plăcea să facă experimente, iar e Vasic a aprins ceva, uite ce fum. Când deschidem ușa, Doina stă în prag, cu o farfurie cu ceva negru, acolo în farfurioara aceea, îmbrăcată în rochea mea lungă, legată la cap, așa cum leg eu atunci când coc ceva, când fac mâncare, și spune, nu stați. Tătic, ce e asta ca să se taci? Te rog, gustă. Într-adevăr, stopeau în gură. Foarte gustoase erau. Dar s-au ars, așa, dar nu erau neplăcute. Nu mergea încă la școală când a început să sonorizeze în română filme rusești în studiourile de la Moldova Film. În aceeași perioadă învață să cânte la pian și intră în lumea dansului popular. S-a dus întâi la balet. A fost acolo, în genere, un lapsus nemai mare din partea celor care alegeau la balet. Doina avea, mă rog, toate datele pentru a fi balerină.
Deci nu că tu n-ai pasul mare, că tu n-ai nu știu ce, dar acolo trebuia să mai era un loc și trebuia altcineva să se ducă. Și, mă rog, nu spun familie, dar era cam patrată persoana aceea. Aceea a trecut, Doina n-avea pas, Doina n-avea grație. Și îi spune, dar vrei să te duci la dansuri populare? Spune, da, mă duc. Și nu i-a părut niciodată rău, i-a plăcut grozav să danseze. A colindat toată Uniunea Sovietică, să o luăm așa Mongolia, Germania Democrată, Germania Federală, Alger, Bulgarie, Spanie, Cuba, etc., etc. Înainte de fiecare turneu se pregătea intens. Ieșea din repetiții spre dimineață, iar în tot acest timp, în sală, pe ultimul rând, o urmărea mama. Era atentă la fiecare pas și gest al Doinei. Întotdeauna când Doina dansa și plecau peste cotare, făceau repetiții de la 12 noaptea, că altfel nu erau săli. Atunci erau săli. Și ea îi spunea Rozei, conducătoare, spune. Rozei, filmă. Dacă este un om în sală, să știi că asta e mămica mea. Dar îi spune, dar nu poate, că e 12, că e 1. Să știți că mămica mea o să fie acolo în sală. Ieșeau pe scenă și se uitau, dar eu mă ascundeam acolo, tocmai în ultimul scaun și îi spuneam, Doamne! Și niciodată nu-i spuneam, dar îi spuneam așa, Doinița, n-ai pus piciorul cum se cade, nu te-ai uitat. Mămică, dar ceilalți, pe mine nu mă interesează ceilalți în cazul de față. Dar dacă n-am să-ți spun, am să spun, vai, și am să bat din palme cât e de bine, atunci niciodată n-ai să te corectezi. Dar așa îți spun, uite, n-al te ținut, uite, trupul nu l-ai ținut așa, nu? Și eu eram cel mai mare critic a ei, câteodată mai plângea. Mămie, că tu vezi numai rău, zic, asta nu e rău, dragul mămii. Eu sunt cântată, eu sunt bucuroasă ceea ce faci tu, eu mă mândresc ceea ce faci tu, pentru că vorbește o lume întreagă când iese Doina Marin pe scenă cu ținuta ei și... Dar, pentru ținuta asta trebuie să muncești mult. I-aș duce la lei, dar oare e bine ca să dăm flori unui bărbat? Și cerul cu stelele, cu toate splendorile, totul l-a dăruit curat. Spuneți-mi ce pot oferi, spuneți-mi mereu. Pe lângă dans, pian și alte pasiuni, Doina era studentă la Universitatea de Stat din Chișinău, la Facultatea de Filologie, Limbă și Literatură Română. După absolvire, a predat literatura universală la Universitatea Pedagogică Creangă, iar mai apoi la Academia de Muzică, Teatru și Arte Plastice. A profesat pedagogia până la întemeierea cuplului Ion și Doina Aldea Teodorovici. Aș duce scrisorile să vadă cine a scris cândva. Aș merge afară, deși mai una, i-aș duce în palme inima. Un cântec i-aș duce cu rimele umede, dar nu știu taina versului. Ah, nu e mai dulce, mai tainică dragoste, așa iubire lumii lui. Doina și Ion s-au cunoscut în fața catedralei din Chișinău, la o înghețată. Au prietenit 5 ani înainte de nuntă. Mama soacră însă a avut mari rezerve la început și nu prea îl vedea în rol de genere pe Ion. Eu sunt cu picioarele pe pământ, nu deodată l-am primit pe Ion, am în vedere atât timp cât nu erau căsătoriți. Pentru că și el povestea niște lucruri atât de bizare că eu mă gândeam, zic, Doamne Dumnezeule, Sfinte Doamne, am un singur copil care ne-am străduit să-i dăm tot ce e frumos, tot ce e bun pe lumea asta și deodată să-l dau în lumea asta. Dar el, fiind, Ion era foarte deschis la suflet. El ce gândea, ce îi spunea, nu, diplomația era departe de el. Și nu-mi dădeam seama că el din bunătate, el vroia să arate că uite cât e el de bun la suflet, că se duceau prin Siberia, câștigau acolo binișor, veneau aici, aduceau un restaurant, mesele le încărcau, mâncau cât puteau, plecau și rămâneau mesele încărcate. El vrea să cu totul altceva, acum îmi dau seama, dar atunci mă gândeam la altceva, cui îmi dau copilul. Dar eu singur am intrat odată în cămeruța aceea erau, citeau un glas. Și eu am intrat și spun, gata. Ce? Când e nunta? Tăi se uită la mine, care nuntă? Sca voastră.
Da, când spui, mămică, când spuneți? De ce mi-a ieșit din gură? Am spus-o și o spun și nu știu de ce. Mi-a ieșit din gură 26 septembrie. Fără să mă gândesc, 26 septembrie. Bine, nu spuneți. De ce-o fi, să prefacem noaptea în zi. Asta-i noaptea marii beții, a marii beții, și de ce-o fi. Lumea o suna acasă pe Doina și o întreba cât costă un bilet la nunta lor. Se știa că va fi o nuntă de basm, cu peste 450 de nuntași, cu tradiții moldovenești, cu prosoape croșetate de soacră cea mică și cei mai vestiți lăutari din țară. Cine a fost la nunta Doinei și a lui Ion, o țin minte până astăzi. Eu le-am spus că la ora 5 se începe nunta. Vă rog, veniți la timp, altfel închidem ușile. Mirele și mireasa au întârziat pentru că s-au dus cum era moda la Monumentul Eroilor și toată lumea n-a întârziat, unul. Erau foarte curioși. Cum va fi familia asta și dacă noi o să-i dăm voie Doinei să căsătorească, că nu prea era la modă, știți, o fată de intelectuali să căsătorească cu un cântăreț. Și mai ales că ei vorbeau și făceau și nu știu ce. Până la urmă nu înțelegeau ei ce o să fie din asta. Unii erau pentru Ion, alții erau pentru Doina. În 1982, Doina îl aduce pe lume pe Cristofor, unicul lor fecior. Când s-a născut Cristi la 5:30 dimineața, el imediat ne-a telefonat. Și când ne-a spus, repede am încărcat gențele și ne-am dus acolo cu tot, am înșirat masa acolo. Chiar la spital ne-am dus în cabinetul domnului Gheorghe Marcu și acolo am pus masa. Și el spune, da, vreți să vă arăt? Știți că v-am spus de la bun început și exact aceeași mișcare care a făcut-o Doina și el. Era adus, era aici strâns îmbrăcat, aici era așa bolfășel, cu toate că era slăbuț, nu era, dar ca la Ion, pomețe ăștia. Și ne-a adus și el s-a uitat la toți. S-a oprit privirea la Cristi și Ion se întoarce la mine. Ia că vedeți, cu toate că sunteți bunică, dar el pe mine m-a cunoscut, sigur Ioane. Dar pe cine trebuia să cunoască, dacă e băiatul tău? Am stat cât am stat acolo, Ion avea un jiguli prăpădit, s-a dus în magazin, a încărcat mașina cu șampanii și fiecare om pe care îl întâlnea dimineața pe stradă, fie el și polițist, deschidea șampania și dădea să bea din sticlă. Noi suntem la post, pe mine nu mă interesează, eu am un băiet. Dar cum să bem? Așa din sticlă, șampania din sticlă. E mare bucurie a fost, vă spun că și Doina peste vreo săptămână când vine acasă. Dar Doina avea părul lung. S-a frezat ca nu cumva să-i cadă părul pe fața lui Cristi. Și când am văzut-o acasă frezată, ți-am spus că mămica o să supere. Mămica, dar să închipui. Da, zic, da, Doina, toate femeile se tund la zero de cei care au născut. O glumă, mămică, nu. Și întotdeauna când se apropia și deasupra lui se lega cu un baticel, nu cumva să o las prin ceva. Da, cu sfințenie și nopțile stătea deasupra lui și se uita. Nu cumva să se fie rău sau să fie ceva. La începutul carierilor, Doina nu-și dorea să cânte, ba chiar mai mult. Îi se strecurau lacrimi pe obraz la primele apariții în scenă. Și toate din cauza că mama, într-o zi, absolut neintenționat, i-a replicat că are voce de cameră. Ea era prin clasa 8-a. Eu țin minte, văruiam tavanul la bucătărie, eram pe masă, pe scaun, acolo și ea vine, mămică, eu am voce, mămică, am voce, Dănița, lasă-mă în pace, că am să zbor de pe masa asta. Și de ce trebuie să te gândești foarte bine ce spui, că un cuvânt poate să-i rămână pe toată viața. Absolut. Și ea a spus, da, lasă-mă în pace că ai voce de cameră. Și ea așa fredona prin casă, dar nu mai vrea să cânte. Când am făcut cunoștință cu Ion, de acum, dar la noi era obicei așa, sâmbătă, duminica ne așezam în trei, făceam o masă de sărbătoare, asta era
lege, după aceea veneau prietenii, dar ne așezam întâi și cântam. Casă părintească, veche ca o lume, coborând în vreme, ai intrat în hume, până la ferestre, până la povesti, până la măicuța, care nu mai este. Pragul tău de piatră nu mai e de piatră, focul nu mai arde cum ardea în vatră. Rod în lemnul ușii, zi și noapte cari, ca barbarii sfinte, Doamne, ca barbarii. Rod în lemnul ușii, zi și noapte cari, ca barbarii sfinte, Doamne, ca barbarii. Mama nu mă ierta, tată nu mă ierta, moare nucul bătrân în prag. Anii tineri mi-au fost, viața dragă mi-a fost dorul dor privea. Ion, de fapt, a urmat-o ca cântăreață, pentru că Doina n-a vrut să cânte. Prima dată când a fost la serata lui Grigore Vieru la Palatul Național, cânta și de aici îi curgeau lacrimile, că ea nu vroia să cânte. Ion a fost foarte insistent. Mama spune că trebuie să cânte. Și eu am chemat-o odată și i-am spus, zic, Doinița, ia așa să te lângă mămica. Spune-mi, te rog, tu vrei să ai familie? Da. Tu ții la Ion? Da. Înseamnă că trebuie să cânti. Gata. Ion și Doina evoluau spectaculos. Adunau săli din ce în ce mai mari cu spectatori fascinați de talentul lor. O țară întreagă cânta cântecele interpretate de Ion, iar pe Doina o admirau pentru ținutele ei cu implicații naționale. Doina a adus moda în scenă, pentru că ea la fiecare cântec doar avea vestimentație și spuneam, mai cumpără-ți pentru tine, că tu pe stradă n-ai în ce să îmbli. Mămica, oamenii vin să vadă ceva frumos. Noi trebuie să aducem Europa pe scenă în cultura noastră. Și atunci am înțeles că are dreptate, perfectă dreptate, și pe cât puteam o susțineam, fără dor și pate. Fără dor și pate.
străine pofte ne-au răpit, când viaduc și când ogorul, dar nimeni nu a izbutit, din piept să smulgă tricolorul. Pusese vremea mult prea cruntă, și atât ne arde dânsul dorul, Gaz ne strângem și la nuntă, și la botez cu tricolorul. Trei culori și o singură iubire românească, trei culori și o singură vorbire românească. În anii 90, ani de renaștere națională, Doina și Ion au fost primii care au cântat despre tricolor, limba română și Eminescu. Și o singură ființă românească. Ion și Doina au trebuit să lupte împotriva sistemului, iar cântecul lor a fost un pordrapel purtat pe prima linie a luptei de eliberare națională. Vă spuneam că au avut foarte multe avertizări, foarte... Doamne Dumnezeule, nu știu cum un om poate să suporte atâta la câte au fost supuși ei, și de radio, și de televiziune, și de oameni particulari, și telefoane, și scrisorele, și etc., etc. Și eu îi spun, zic, Dăniță, mamă, eu te rog un lucru. Hai, mămica, mai încetați cu lucrul ăsta. Dar îi spune, mămica, asta îmi spui tu? Iartă-mă, Dăniță, îți bătrână și-s proastă. Chiar uite așa am spus cuvintele acestea. Și zic, bine, Dăniță, dar dacă se întâmplă ceva cu voi? Mămica, în toate secolele au fost jertfe. Și dacă Dumnezeu ne-a ales pe noi, înseamnă că așa va fi. Zic, Dăniță, dar păi-ți rămâne Cristi. Eu știu cu el las pe Cristi, știu că tu n-ai să le duci mai rău decât pe mine. Dar te rog un lucru. Care, Dănița? Te rog să nu plângi. Ce nu s-a întâmplat, te rog să nu plângi. Și cuvintele acestea noi ne-am despărțit. Poianatelor, în cotrul cel voinic, într-o căsuță veselă trăiește un moș pitic. Pe la aprinsul zorilor începea să plimba, el frunzelor și florilor începea le cânta. Când încă soarele voios pe cer albastru luminos, când cântă dulce pasărea, la toți le cântă inima. Încă-i casa cu focule veșnic din vacă, încă-i casa cu pragul nectar de piatră, încă-i casa din leagătelor ce coboară, încă-i casa ce crește de cior și fecioară. Un model pentru generații ales de Dumnezeu. Doina Aldea Teodorovici. A fost omul de lângă. La revedere!